Constanța devine centrul unei dezbateri esențiale pentru sănătatea femeilor. Conferința Menopauza, înțelegerea tranziției și acceptarea schimbării va avea loc săptămâna aceasta, pe 24 octombrie, de la ora 15, la Hotel Continental Forum. Experții în medicină, nutriție, psihologie și kinetoterapie vor discuta aici despre această etapă naturală a vieții. Cu prezentări interactive, studii de caz și sesiuni deschise de întrebări, femeile vor afla cum pot gestiona simptomele menopauzei și cum pot trece prin această perioadă cu încredere. Organizatorii promit un spațiu sigur de discuții între femei și specialiști. Dezbatem în continuare acest subiect cu domnul dr. Florin Bălănică, medic cu peste 20 de ani de experiență în psihonutriție și terapie medicală nutrițională. Bun găsit! Mulțumesc pentru invitație! Care sunt, domnul doctor, cele mai frecvente mituri despre menopauză și cum le putem demonta? Sunt multe și femeile se află într-o zonă în care interesul pentru starea de sănătate este unul crescut, în special femeile din Constanța. Iată, ne aflăm la a treia conferință pe această temă. Sunt câteva sute de manifestări ale menopauzei care reprezintă o normalitate și, din păcate, femeile se opresc numai la manifestările ginecologice, care reprezintă un mic procent al acestor manifestări. Manifestările legate de metabolism, nutriție, creștere în greutate, patologii cronice, științele creierului, incontinența urinară, zona de viață sexuală și viață de cuplu sunt cel puțin la fel de importante ca cele ginecologice. Tocmai de aceea am construit o echipă de specialiști care să poată să explice femeilor ce se întâmplă în această perioadă de tranziție, cum poate fi acceptată în așa fel încât calitatea vieții să fie una bună și să primească de la noi informații clare și precise care să poată fi puse în practică începând de mâine. De ce acest lucru? Femeile sunt extrem de atente la starea de sănătate, iar noi specialiști avem această obligație de a le pune la dispoziție informații de bună calitate științifice pe care acestea să se poată baza. Sunt sigur extrem de multe mituri și aici aș vrea să mă opresc la unul care este extrem de important. Mitul sănătății găsite pe internet sau sănătății descărcate de pe Google. Nu vreți să știți cât de rău pot face aceste informații, pentru că în marea lor majoritate sunt informații care nu au fundament științific și fără dubiu că în tumultul ăsta al vieții de zi cu zi, o femeie poate să considere o informație pe care a aflat-o sau a citit-o într-o zonă de acest fel ca fiind utilă sau care îi se poate aplica. Și de aici mai departe, atunci când va interveni cu un specialist, lucrurile pot fi destul de târzii. Dumneavoastră sunteți și specialist în psihonutriție și de aceea vreau să vă întreb despre importanța exercițiilor fizice și despre nutriția în perioada de tranziție către menopauză. Da, psihonutriția este o specializare la limita a trei științe, medicina, nutriția și psihologia, extrem de importantă în managementul femeii la menopauză, întrucât aceasta experimentează câteva patologii. Prima este obezitatea, creșterea în greutate, chiar dacă femeia nu a schimbat rutinele alimentare sau rutinele de stil de viață. A doua se numește sindromul metabolic, un cumul de patologii metabolice care pot duce chiar și la moarte subită. Și a treia, dar nu cea din urmă, o reprezintă rezistența periferică la insulină, destul de frecvent vehiculată în mediul online, dar greșit înțeleasă din perspectiva medicală, reprezintă primul pas către o boală cronică severă, cum ar fi diabetul zaharat. Totodată, prin modificarea de la nivelul microbiotei, adică a bacteriilor de la nivelul intestinului, femeia experimentează o scădere a imunității și totodată a rezistivității către patologiile acute și cronice. Tocmai de aceea spuneam că este important ca o femeie la menopauză să înțeleagă tranziția, să accepte schimbarea, să știe ce se întâmplă în corpul ei și cum poate să intervină personalizat. Pentru că bun, și cum poate să intervină? Că de fapt acest răspuns îl așteptam. Ce să facă? Păi răspunsul va primi în conferința din 24 octombrie de la ora 15, dar primul pas și cel mai important este să
își măsoare parametrii corporale, adică raportul mușchi-oase, apă și grăsime, al doilea, circumferința abdominală și al treilea, să facă un set de investigații personalizate, acesta fiind primul pas către a identifica dacă femeia respectivă are un sindrom metabolic sau rezistență periferică la insulină și de aici mai departe este treaba colaborării cu specialistul. Deci acesta este semnul care ar trebui să ne trimită la medic. Da. Bun. Știm că există și ceva schimbări hormonale în perioada de menopauză. Ce putem face pentru a preveni problemele asociate? Menopauza nu este o boală, este o etapă fiziologică în care estrogenul și progesteronul, hormonii specifici femeilor, scad ca și titru. Ei sigur că mai sunt secretați și de alte organe, cum ar fi de exemplu grăsimea, care mai produce cantități mici de estrogen, iar această scădere duce la toate manifestările de formă, adică de aspect al doamnelor, dar și ale stării de sănătate. De exemplu, femeia devine egală bărbatului în fața bolilor cardiovasculare, principala comorbiditate asociată menopauzei. Ulterior, bolile osteoarticulare, cum ar fi gonartroza, coxartroza și osteoporoza, care pot să apară în primii ani după instalarea menopauzei. După aceea discutăm despre diabetul zaharat și obezitate, care se pot instala chiar în primii ani după menopauză, întrucât femeia experimentează această creștere în greutate și rezistență periferică la insulină. Și nu în ultimul rând, zona de aspect al pielii, părului, unghiilor și articulațiilor, care sunt afectate din cauza faptului că o persoană cu obezitate aflată la menopauză produce mai puțin colagen și de mai slabă calitate. Tocmai de aceea alimentația și suplimentarea în această etapă fiziologică trebuie făcută sub supraveghere medicală și, așa cum spuneam mai devreme, personalizat. Am amintit primele trei complicații ale menopauzei. Repet, ea nu este o boală, dar se însoțește de comorbidități, adică de boli și patologii asociate. Pe 24 octombrie, așadar, de la ora 15 la Hotel Continental Forum, le așteptați pe doamne, va fi acolo și o echipă de specialiști care să le răspundă la întrebări, așa am înțeles. Da, echipa de specialiști formată pentru acest eveniment este compusă din specialist în neurologie și neuroștiințe, specialist în psihologie și traumă, pentru că pierderea fertilității este o traumă, specialist în incontinență urinară, kinetoterapie și mișcare funcțională și eu, care voi acoperi zona de psihonutriție și de abordarea patologiilor metabolice specifice femeii la menopauză. Totodată vom aborda suplimentarea personalizată pe etape fiziologice din zona de premenopauză, menopauză și postmenopauză, în așa fel încât să putem să avem un tablou complet terapeutic, repet, în afara diagnosticului ginecologic, care este cel simplu și de primă intenție al femeii, dar care nu rezolvă nici pe departe cumulul de simptome și patologii pe care femeia le experimentează la menopauză. Intrarea va fi liberă sau contra cost? Intrarea este liberă, conferința este gratuită, așteptăm cât mai multe doamne să participe atât fizic cât și online, în așa fel încât informația să fie, să ajungă la cât mai multe dintre ele și iată că mă bucur că doamnele din Constanța au o astfel de deschidere. Pe acest subiect este a doua conferință unde sala este deja plină. Online unde va fi transmisă conferința? Dacă persoanele intră pe rețelele de socializare care poartă numele meu, vor găsi detaliile de înscriere atât pentru înscrierea în format fizic cât și pentru înscrierea în format online, totodată și modalitatea prin care pot pune întrebări dacă vor decide pentru varianta de participare online pentru conferință. Vă mulțumesc frumos, domnul doctor Florin Bălănică, alături de noi la ora decisivă. Numai bine!